Hei, salutare toată lumea și bine v-am găsit la partea finală, adică partea numărul 3 din cariera lui Neymar Jr. Băieți și fete, momentul mult așteptat a ajuns și anume partea finală din cariera lui Neymar Jr. Și da, băieți, ne apropiem încet de finalul acestui episod, să zic așa, sau mai bine este finalul carierei lui Neymar, deoarece în acest episod sau în această parte, în partea numărul 3, vom simula până când Neymar se va retrage. În episodul anterior ne-am transferat la Paris Saint-Germain, de la Paris Saint-Germain am ajuns la Real Madrid și deja Neymar a început să scadă în overall. A fost un 94 când l-am adus la Real Madrid, sau mai bine zis a fost un 98 prima dată, dar după aia am fost nevoit să mă întorc înapoi cu echipa originală, cât până nu am putea să continui cariera, că n-a să se terminau sezoanele și etc. Și în momentul de față este un overall de 92, îmi cer scuze. Și da, povestea sa la Real Madrid s-a încheiat pentru că urmează să-l trimite la o altă echipă și o să fie ultima sa stațiune, sau mai bine zis ultima sa destinație, și această echipă este Inter Milan. Sincer, chiar am vrut să-l trimit la Inter Milan mai de mult. Cred că după cariera cu Ajax am vrut să-l trimit la Inter Milano, dar a apărut Manchester United și am zis, bă, mergem la Manchester United, de ce combinăm. Și ce s-a întâmplat la Manchester United știm cu toții foarte bine, am scris istoria la United efectiv. Și acum ultima destinație a lui Neymar va fi Inter. Nu știu cât de mult o să ne dureze până ce se retrage Neymar. Vă spun sincer, atât timp cât un jucător joacă și joacă extrem de mult, adică în continuu aproape, este o șansă mai mare ca el să se retragă la o vârstă mai înaintată, adică poate un 38, 39, chiar 40 de ani sau chiar peste 40. Cum a fost când am dus la United, Ronaldo încă cu 41 de ani încă juca la United și avea un overall de 84. Și urmează să vedem, echipa lui Inter nu e nici cea mai bună, să fiu sincer, am avut echipe chiar și mai bune decât aceasta. Dar, hei, suntem aici să câștigăm ceea ce putem câștiga cu Inter. Îl avem pe San Maximano, avem pe Angel Correa, îl avem pe Rafa, Çalhanoğlu, Jordan Hernandez. Jordan sau... Da, Jordan Henderson, doamne, nu Jordan Hernandez. Îmi cer scuze, Nicolo Barella, Dumfries, Di Marco, Andanovic și toți ceilalți. Ok, sezonul numărul 17 a început, putem vedea că câștigătorul balonului de aur este Erling Braut Haaland de la Real Madrid, fost coechipier al lui Neymar. Și da, sincer, de acum cred că o să fie foarte greu lui Neymar să mai câștige un balon de aur, având în vedere că are deja 33 de ani, aproape 34. Dar rămâne de văzut, sincer, nu se știe niciodată. Sfârșitul primului sezon cu Inter, hai să vedem ceea ce am realizat. Putem vedea că am câștigat campionatul, cred că până acum am câștigat campionatul, adică efectiv în fiecare sezon, adică nu cred că am avut un sezon în care să nu fi câștigat campionatul. Copa Italia am pierdut-o cu Milanul. Vedem UEFA Super Cup-ul se duce la Real Madrid. Dar câștigăm Champions League, atenție, în primul sezon al lui Neymar câștigăm Champions League direct. Ok, suntem deja la, cred că la 6 Champions League-uri în total, nu sunt sigur 100%. Trebuie oricum după aia să mă pun să calculez golurile. Pare să în Europa League, holy shit. Very unexpected. Chelsea în Conference, ok. Trebuie oricum după aceea să calculez toate golurile, toate asisturile, toate meciurile împreună. După aceea o să văd și tot ceea ce au câștigat, dar pentru moment haideți să ne concentrăm pe cariera sa. Goal getter la 34 de ani, 27 de reușite în Serie A, putem vedea că a scăzut minus 2 în overall-ul său. Ceea ce... Dar putem vedea în 55 de meciuri a înscris de 31 de ori și a dat 16 pase de gol. De la un overall de 90 a scăzut, de 92 a scăzut la un overall de 90, adică minus 2 în overall-ul său. Da, i-a dat și numărul 11, l-am făcut și capitanul echipei, pentru că eu cred că el este jucătorul cel mai în vârstă din toată echipa. Și nu de alta, dar având în vedere că asta este ultima sa destinație, înainte de retragere aș fi vrut să-l fac capitan. Și se pare că până acum decurg lucrurile foarte bine, pentru că a câștigat seria și Champions League ca capitan. Și sunt mândru până acum cum decurg lucrurile. Sezonul numărul 18 și haideți să vedem cine a câștigat balonul de aur. Și este San Maximan.
Doamne, alt coechipier de-al nostru. Shit. Sincer, uneori nu înțeleg cum vine asta, frate. Adică tot Neymar a avut un sezon mai bun decât Saint-Maximin, Erling Haaland, Rashford și toți ceilalți. Și tot coechipierii săi au luat balonul de aur. Deci, nu pot înțelege jocul acesta, vă spun sincer. Ok, hai să vedem cum au decurs lucrurile. Campionat luat 91 de puncte, efectiv invincibil, putem să spunem așa. Haideți să vedem celelalte competiții. Oricum, Inter în continuare pe locul 1, adică noi. Supercupa am pierdut-o cu Milan din nou, tot rezultat de 2-1 ca sezonul anterior. Copa Italia, o ia Milan din nou, holy fuck. UEFA Super Cup, o ia Parisul. Ok. Champions League. Câștigăm din nou Champions League-ul, frate, 2 ani consecutiv câștigăm Champions League-ul, nu vine să cred. Holy shit. Europa League, Villarreal, Spurs, Sociedad și Lille. Deci, holy fuck, câștigăm 2 sezoane la rând Champions League-ul. Și avem de asemenea următorul sezon Cupa Mondială. Ultima posibilitate a lui Neymar să câștige Cupa Mondială cu Brazilia. Rămâne văzut dacă o să fie de asemenea convocat, pentru că are 35 de ani, dacă nu mă înșel. Și da, rămâne oricum de văzut, oricum e în grupă cu Brazilia. De fapt, Brazilia e în grupă cu Olanda, Islanda și Irlanda de Nord. Așa că rămâne de văzut ce o să combine Neymar în Cupa Mondială. Dar înainte de toate, hai să intrăm la statistici. Neymar 32 de goluri, deci Neymar înscrie și înscrie în continuu. Nu se oprește omul acesta. Deci Neymar nu se oprește. Putem vedea aici, de asemenea, e nominat pentru jucătorul lunii. Haideți să uităm la statisticile sale. A scăzut la un 89 minus 1 față de sezoanele anterioare în care a scăzut minus 2 în overall. Poate sezonul acesta a avut un sezon mult mai bun legat de goluri și asisturi și cred că de asta nu a scăzut. Haideți să descoperim împreună și putem vedea că Neymar are 44 de goluri în 52 de meciuri și 17 asisturi. Deci un sezon foarte bun. Nu știu câte sezoane la rând Neymar a înscris peste 25 de goluri, dar are sezoane în care chiar a înscris chiar și peste 40 de goluri. Cred că are 3 sau 4 sezoane în care a înscris peste 40 de goluri. Dar băieți, avem o altă problemă și anume Neymar nu a fost convocat de Brazilia la Cupa Mondială. E destul de trist, adică era singura sau ultima sa posibilitate de a câștiga ceva cu Brazilia, având în vedere că noi nu avem Copa America, nu putem vedea dacă putea să câștige Copa America. Haideți măcar să simulăm să vedem cine va lua acest mondial. Sunt sincer curios, nu știu dacă Brazilia va reuși, având în vedere că... Da, nu pot să spun că Neymar totuși făcea diferența, dar putea totuși să schimbe cursul unor anumite partide. Haideți să vedem cine va lua acest mondial, dacă le ia din nou Spania sau Germania, mă las efectiv de FIFA. Haideți să vedem cine a luat campionatul acesta, mondialul, doamne, și putem vedea că a luat Germania. Da. Brazilia a trecut, dar am pierdut cu Danemarca 3-2. Oh, shit. Sezonul numărul 19, cine ia balonul de aur? Și este Neymar! În sfârșit Neymar a luat balonul de aur după 11 sezoane. Neymar a luat balonul de aur la vârsta de 35 de ani. Ultima dată care l-a luat a fost la 24 de ani. Deci holy shit, nu vine să cred, în sfârșit a luat balonul de aur. Speranța moare ultima, băieți și fete. Speranța moare ultima și Neymar a luat balonul de aur la vârsta de 35 de ani. Al doilea balon de aur din cariera sa. Am ajuns la sfârșitul sezonului. Se pare că overall-ul nostru nu prea este cel mai bun. Am câștigat campionatul încă o dată. Neymar al doilea cel mai bun marcator după un jucător de al lui Milan, care nu l-am văzut. Supercupa am pierdut-o cu Milan din nou, bă, dar pierdem mereu cu Milanul. Copa Italia am câștigat-o împotriva celor de la Milan. UEFA o pierdem cu Villarreal. Dacă am câștigat de 3 ori Champions League-ul, suntem cei mai tari. Am pierdut în finală cu City, nu te cred. Oh, doamne. Ok. Europa. Atletico și Sevilla cu 5-0. Conference. Spurs cu Sporting. Ok. Haideți să vedem statisticile lui Neymar. Putem vedea over de 87, deci Neymar începe să scadă în ce mai mult.
Acum un minus 2 față de sezonul anterior, 36 de ani are Neymar al nostru. Haideți totuși să vedem statisticile sale, pentru că asta ne interesează pe noi în momentul de față cel mai mult. Adică overall deja îl știm ce a câștigat până acum. Putem vedea în 58 de meciuri, 31 de goluri și 10 asisturi. Adică chiar și la 36 de ani Neymar încă face diferența și tot este cel mai bun marcator din echipa sa. Bravo Neymar, tot respectul, dar cred că o să ajungă în momentul în care trebuie să fie înlocuit, pentru că deja totuși 36 de ani scade în overall și trebuie și înlocuit. Sezonul numărul 20 vede că San Maximan a luat balonul de aur din nou, cred că este al doilea balon de aur al său. Campionatul, haideți să vedem acum dacă l-am luat, cred că l-am luat 100 în mie și da, l-am luat. Overall-ul în continuare e pe roșu, dar sincer nu prea mă interesează, având în vedere că oricum o să ne încheiem cariera la Inter. Sincer, aș fi preferat să-mi închei cariera în Brazilia sau să fi încheiat cariera lui Neymar în Brazilia, dar din păcate, ok, am câștigat tot până acum Champions League UEFA, dar din păcate echipele braziliene nu prea ne caută în momentul de față. Iar a ajuns în final și iar am pierdut-o. Doamne, data asta cu Barça. Două finale pierdute consecutiv. Băi, și de 4 ori am ajuns în finală, frate, și de 2 ori am câștigat, de 2 ori am pierdut-o, frate, nu vine să cred. Ai. Campionatul european nu ne interesează. Hai să vedem statisticile lui Neymar. Neymar din nou al doilea cel mai bun marcator după Calvert-Lewin. Putem vedea un over de 85 și cred că a ajuns momentul să-l înlocuim și pe Neymar. 37 de ani, fraților, 85 de overall. Sau bine, 85 OVR. Haideți să vedem statisticile sale. Și putem vedea San Maximan goalgetter, Neymar 57 meciuri, 29 de goluri, 12 asisturi. Da, putem să spunem că a avut un sezon mai bun decât San Maximan, adică totuși un asist în plus și 2 goluri în plus. Și un meci în plus, da, dar totuși, da, 2 goluri în plus, 2 goluri în plus în continuare. Sezonul numărul 21 nu prea mai are rost să vă arăt balonul de aur, pentru că totuși Neymar are vârsta pe care o are și nu prea mare șanse. Campionat luat în continuare, până acum niciodată n-a pierdut campionatul. Supercupa luată, Copa Italia luată, holy shit, iar câștigăm totul. Barça a câștigat UEFA Super Cup, Champions League, Real Paris. Cu cine am ieșit, doamne? Am ieșit cu Parisul, ai de capul nostru. Îl găsim pe Neymar cu un over de 82, 40 de meciuri, 10 goluri și 8 asisturi, dacă nu mă înșel. A scăzut de la un 85 la un 82, având în vedere că l-am adus pe Yusuf Demir, care l-a înlocuit într-un fel. Dar băieți, 38 de ani, nu știu cât va mai continua, pentru că nu scrie că se retrage. Sper că la 40 se retragă, sper. Ok, sezonul numărul 22, campionat de Inter, luat încă o dată, Supercupa câștigată din nou împotriva celor de la Piemonte, Copa Italia, o pierde cu Cagliari, UEFA Super Cup o ia Parisul, dacă nu mă înșel, da, Parisul, și Juve ia Champions League-ul, ok, bun, Europa, Wolverhampton, West Ham, campionatul mondial nu prea ne interesează pentru că Neymar nu mai joacă pentru Brazilia. Și aici l-avem pe Neymar cu 20 de meciuri, 7 goluri, 2 asisturi, over de 77, deci Neymar cred că se apropie de sfârșitul carierei sale, 39 de ani, vedem ce se întâmplă în următorul sezon. Băieți, fete, este oficial, Neymar se va retrage la sfârșitul acestui sezon. Sincer să fiu, pe de o parte îmi pare rău pentru că nu vă exagerez, dar mi-a plăcut la nebunie începutul carierei sale și încă îmi place cum continuă cariera sa, adică încă câștigă trofee, cu toate că nu prea joacă, dar totuși ceea ce o realizat până acum în această carieră, în această simulare, chiar o realizat foarte multe chestii și nu mă așteptam. Nu știu câte trofee are, dar o spune pe acum are peste 50 de trofee, fraților. O leacă e realistic, dar hei. Ok, băieți, ultimul sezon, campionat din nou și îl câștigăm, suntem invincibili, 101 puncte. Am pierdut decât o singură dată, ok. Supercupă câștigat cu Cagliari, Copa Italia, o ia Milanul, UEFA Super Cup, o ia Wolverhampton, Champions League, câștigăm noi împotriva lui Bayern.
Deci până acum am câștigat 3 Champions League-uri cu Inter. Ar trebui să avem, nu știu, cred că 8 Champions League-uri sau 7 Champions League-uri, ceva de genul. Nu sunt sigur cu Neymar până acum. Nu cred că a jucat extrem de mult, având în vedere că avea un overall de 77, l-am dus pe Octavian Popescu pe poziția de right winger. Neymar, un overall de 74, 40 de ani, 69 pace, 72 shooting, puteți vedea statisticile sale, 7 defending, ok. Deci e super prof la defending în momentul de față. Hai să vedem statisticile sale, numai ce să fie printre goal getter, așa că hai să luăm după poziția lui. Octavian Popescu, un sezon foarte bun pentru el, Yusuf Demir și îl putem vedea pe Neymar cu un match și un gol pentru Inter în tot sezonul. Băieți și fete, cam asta a fost totul cu cariera lui Neymar. Sincer vă spun, nu vă exagerez, dar mi-a plăcut la nebunie. Și vouă v-a plăcut la nebunie, adică am văzut, începând cu prima parte, am văzut susținerea voastră, mai ales că am ajuns la un număr de like-uri extrem de mari într-un timp foarte scurt pentru canalul meu. Am făcut rost și de foarte multe comentarii, feedback-uri complet pozitive, adică am văzut numai feedback-uri pozitive de la fiecare din voi. Cât la partea 1 cât și la partea 2 am văzut numai feedback-uri pozitive, am văzut că vă place seria la nebunie, vizualizări cât căcălăul. Și sincer vă spun, nu mă așteptam ca seria aceasta să vă placă chiar atât de mult, nu reușesc să-mi găsesc cuvintele. Mă întrebați pentru că vă spun că sunt și destul de emoționat, nu vă mint, sunt destul de emoționat în momentul de față. Dar, hei, aici avem cariera lui Neymar în total. Putem vedea 1117 meciuri în total, fără Brazilia. Din următoarea parte o să adaug și echipa națională. A jucat pentru 6 echipe. Santos FC, echipa la care a început, după aia a urmat Ajax, a urmat Manchester United, Paris Saint-Germain, Real Madrid și în final, ultima destinație, Inter Milano. S-a retras la vârsta de 40 de ani. A înscris 635 de goluri în total și a dat 274 de pase decisive pentru gol, adică asisturi, și a câștigat nici mai mult și nici mai puțin de 61 de trofee, dintre care 2 baloane de aur. Da, băieți și fete, ce să vă spun, vă repet, deci mi-a plăcut extrem de mult această serie. Aceste 3 părți mi-a plăcut la nebunie. Vă spun sincer, am stat ore, deci am stat ore în continuu, pentru că trebuia să simulez cariera, dacă era o posibilitate foarte mare ca să fiu dat afară de la club. După aceea trebuia să găsesc o altă soluție, trebuia să fac fel de chestii, editează, thumbnail, fă tot cât de calitativ posibil și cât de profesional posibil, dar am văzut din prima parte că v-a plăcut extrem de mult și asta mi-a dat forță să continui această serie, pentru că am spus, frate, e extrem de obositor, nu știu cum să mai continui, văd ce se întâmplă, dacă le place la abonați, continui, dacă nu, asta e. Și se pare că seria a ajuns foarte bine la voi, adică chiar ați primit-o cu un drag extrem de mare. Și vizualizările încă cresc, adică noi încă creștem în vizualizări și în abonați, creștem într-un mod extrem de bun din punctul meu de vedere, având în vedere că avem câțiva subscriberi pe canal. Nu avem nici măcar 50 de subscriberi, dar pentru mine nu contează, pentru că în momentul de față canalul este într-o fază foarte bună și cred că e datorită acestei serii. Vă spune pe acum, seria va continua în continuare. Deci, da. De asemenea, vreau să vă spun că acum înspre final o să apară fiecare echipă lui Neymar pentru care a debutat, cu toate statisticile lui, toate golurile, toate trofeele, tot ce a câștigat, sezoanele, tot ceea ce a realizat. Și după aceea puteți să-mi scrieți în comentarii ce jucător vreți să-l vedeți în următorul episod, pentru că sunt deschis la orice, la un Octavian Popescu, la un Cristiano Ronaldo, la, nu știu, la Lionel Messi, sunt deschis la toată lumea. Dar jucătorul cu cele mai multe like-uri și cele mai multe comentarii va fi ales. Și da. Plus că mâine, adică duminica ar trebui să fie, voi încărca un video special pentru Neymar, adică cele mai bune momente ale sale din carieră. Va fi gen un fel de best moments cu cele mai bune goluri ale sale, skill-uri, pase, momente emoționale și multe alte chestii. Deci ce vă pot să vă spun că videoul acela o să fie o bombă și sper să vă placă. Așa o să facem după sfârșitul care e fiecărui jucător, vom face gen un fel de mic omagiu pentru el. Și da, băieți, fete, ne apropiem de sfârșitul părții numărul 3. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, abonați-vă dacă sunteți noi și activați clopoțelul de notificări pentru a rămâne la curent cu fiecare episod de pe canalul meu și fiecare video care o să iasă pe canalul meu în viitor.
Prin urmare, vă urez o zi faină în continuare și aveți grijă în voi. Vă pup și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!